Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. În somn, în noapte, în ignoranță, în neglijență, în lipsa de veghere, lăsăm hoțul să fure, să înjunghe și să prăpădească. Este pentru că Domnul Iisus veghea în rugăciune, că a putut să vadă că Satana a cerut pe Petru ca să-l cearnă. Și zice, m-am rugat pentru tine să nu ți se piardă credință. Dar de ce? Pentru că Domnul Iisus veghea și a putut să vadă ce caută să facă Satan. Dacă te întrebi, ce caută să facă Satan împotriva ta? Sau întuneric? Ce caută să facă întuneric împotriva soției tale, copiii tăi, sau soțul tău, sau biserica ta, sau comunitatea ta? Știi? Nu cu bănuială, știi prin revelație. Nu veghem, lăsăm lucrurile să se întâmple așa și apoi suntem surprinși. Nu suntem într-o lume ideală. Și aș vrea să înțelegi, există un sezon pentru fiecare lucru. Ok. Locul unde am ajuns în cartea lui Samson e locul unde Samson a intrat în sezonul supranaturalului. Eu nu cred că până atunci Samson ridica chile cu mâini. Nu cred că Samson, când era mic și îl saluta cineva, ridica cu o mână persoană care îl salută. Nu. Era ca ceilalți copii, doar că respecta anumite reguli, dar momentul unde a intrat în această putere extraordinară a fost un moment foarte specific, unde am ajuns. A intrat în acel sezon. Și în acel sezon erau legat anumite lucruri. Da? Domnul Iisus a intrat în acel sezon. Ucenici au intrat în acel sezon. Nu s-au născut acolo, au intrat în acel sezon. Da? Deci, aș vrea să-ți arăt că hoțul sezonului te va lăsa să muncești. Cum Laban a lăsat Iacov să muncească. Dar când a venit sezonul secerișului, Laban l-a păcălit. Ca să mai slujească 7 ani. La fel citim era Madian care venea și distrugea când era secerișul. Ok, nu vreau să... Hai să văd exact ce zice acolo. Asta găsim tot în cartea Judecător, dar mergem un pic capitole mai spre început. Uite, hai să citesc asta. Judecător 6. Copiii lui Israel au făcut ce nu-i plăcea Domnului și Domnul i-a dat în mâinile lui Madian timp de 7 ani. Mâna lui Madian a fost puternică împotriva lui Israel. Ca să scape de Madian, copiii lui Israel fugeau în vagaunile munților, în pește și pe stânci întărite. După ce semăna Israel, Madian se suia cu Amalek și fiii lui și porneau împotriva lui. Când? După ce semănau. Tabarau în fața lui, nimiceau roadele țării până la Gaza și nu lăsau în Israel nici merinde, nici oi, nici boi, nici măgar. Că se suia împreună cu turmele și corturile lor sosau ca o mulțime de lacuste. Erau fără număr și camile lor și veneau în țară ca să o pustiască. Interesant. De semănat, îi lăsa să semene. Dar când venea sezonul secerișului, veneau și distrugeau totul. Da. Este o schemă demonică, este o strategie demonică. Da.
te lasă muncesc, să semeni, dar să nu te bucuri de seceriș. Mă asigur că secerișul este furat sau distrus. Da? Deci, sunt anumite lucruri, fratele meu și sora mea, că până la urmă, când vorbim despre ei, este ca să ajungem la noi. Da? Eu nu sunt profesor de istorie. Deci nu vorbesc de ei doar de dragul de a spune istorie. Da? Când ajungem la noi, aș vrea să-ți dai seama că tu și eu sunt lucruri care nu le trăim, nu pentru că nu există. Dar nu le trăim pentru că nu am intrat în sezonul unde ne putem bucura de acele lucruri. Există mai multe sezoni în viață. Există mai multe etape în viață. Dar cel rău se va asigura că sezonul numit seceriș, la care sunt atașate anumite lucruri deosebite, să nu intri în acel sezon. Ok? Și are mai multe modalități de a face asta. Și o modalitate este, hai să citim în 1 Împărat. Asta e foarte diabolic. Pentru că există unii care pur și simplu nu intră în sezon. Sezonul este furat. Unii sunt inconștienți, unii sunt conștienți că nu am intrat în sezonul care trebuie să intru. E ceva care trebuie să se întâmple. Iar diavol care este șiret, la unii ce a făcut? La unii ca să nu intre în sezon, le dă iluzie că au intrat deja. Ai. Le face un schimb. Ia sezonul adevărat și le înlocuiește cu ceva care nu este sezonul adevărat. Și dacă nu veghezi, dacă nu stai în rugăciune, nu-ți vei da seama. Hai să citim în 1 Împărat 3, versetul 16. Biblia zice așa. Atunci au venit 2 femei curve la împărat și s-au înfățișat înaintea lui. Una din femei a zis, rog-mă, Domnul meu, eu și femeia aceasta locuiam în aceeași casă și am născut lângă ea în casă. După 3 zile, femeia aceasta a născut și ea. Locuiam împreună, niciun străin nu era cu noi în casă. Nu eram decât noi amândouă. Peste noapte, când? Peste noapte, din nou noapte. Peste noapte, fiul acestei femei a murit pentru că se culcase peste el. Ea s-a sculat la mijlocul nopții. Ai grijă cu mijlocul nopții. Ai grijă cu mijlocul nopții. Trebuie să te rogi. Cu ajutorul lui Dumnezeu, în curând, o să avem 40 de zile de altare. Dacă nu ești în grupul de altare, dacă nu știi ce înseamnă, dacă vrei să participi 40 de zile unde în fiecare noapte, cel puțin oră, între 11 și 6 dimineața, alegi ore în care să te închini, nu să ceri la Dumnezeu, dar doar să te închini. Dacă vrei să participi, dă-mi un mesaj, vreau să particip. Și o să-ți trimit linkul ca să intri în grupul de altare, că acolo voi anunța când va veni următoarea aceste 40 de zile. Anul ăsta nu am făcut încă și Domnul să ne ajute, dar este important. La mijlocul nopții a luat pe fiul meu de lângă mine pe când dormea roaba ta și l-a culcat la sinul ei, iar pe fiul ei care murise l-a culcat la sinul meu. Se numește schimb demonic. Schimb. Unde ți se dă ceva care seamănă cu ce ți era destinat, dar care este un fals. Da? Copilul în aparență celălalt seamănă, era tot bebeluș, dar îi lipsa ceva esențial. Viață. E la fel când diavolul înlocuiește, Pavel zice, au o formă de evlavie, dar tăgăduiesc puterea. Forma religioasă e acolo. Dar ceea ce dă putere, Duhul Sfânt, nu e acolo.
călăuzirea lui, roadele lui, manifestările lui. Când scoatem toate astea, avem doar o formă de religie. Dar ceea ce îi dă putere nu mai este. Pentru că Domnul Iisus a zis la ucenici, nu plecați până nu veți primi. Pentru că ceea ce va da putere la tot ceea ce veți face e Duhul Sfânt. Da? Asta se numește schimb demonic. Ți se dă ceva care în aparență e la fel, dar nu are esență. I s-a dus un bebeluș, dar nu mai avea ceea ce era esențial, nu mai avea viață. Hai să citim mai departe. Biblia zice, dimineața, surpriză. Dimineața m-am sculat, sau dau țâță copilului și iată că era mort. Și când ea a vrut să dea lapte la copilul lui, încă credea că e copilul ei. Și Biblia zice, m-am uitat cu luarea minte la el dimineața. Și iată că nu era fiul meu pe care îl născuse. Deci dacă ar fi emoționat, ce s-a întâmplat cu fiul meu? Dacă s-ar fi emoționat așa și nu s-ar fi uitat cu atenție, nu ar fi văzut, dar stai un pic, asta nu este fiul meu care l-am născut. Dacă noi am fi atent, nu pot să nu zic asta, dacă noi am fi atent, să ne uităm la ce a zis Domnul Iisus, să ne uităm cum au trăit ucenicii lui. La un moment dat a trebuit să zicem, nu, asta nu este creștinismul care... A trebuit la un moment dat, nu, asta nu e genul de rugăciune care ar trebui să... Nu, asta nu este rezultatul care trebuie să le am ca un fiu de Dumnezeu pe pământ. Nu, mai vândut altceva, ai înlocuit cu altceva, lipsește ceva. Dar vezi, poți să-ți dai seama doar dacă te uiți cu atenție. Să-ți dai seama că un schimb a fost făcut. Și că ceea ce crezi că ai, dacă nu te uiți atent, nu vei vedea că lipsește ceva esențial. Fii foarte atent. Uite-te cu luare, cu bagare de seamă și atent la cum trăim ca și copii al lui Dumnezeu astăzi. Și poate o să vezi că ni s-a dat ceva, dar s-a scos ceea ce este esențial. Dar asta fiecare trebuie să vadă pentru el. Eu nu pot să văd pentru tine. Eu pot să-ți arăt anumite elemente și să te las să te gândești, dar nu pot să văd pentru tine. Dumnezeu să aibă milă de noi.